îngrozitor! Un talent, un mare talent, așa spunea Vladimir al meu, un talent. Păi dacă erai talentată, pe dracu talent, ai văzut rolul principal, nu acolo undeva în spatele scenei, nici nu te-am văzut. Ce mă fac? Este îngrozitor. Nu mai pot ieși pe stradă de rușine. Toate prietenele mele au fost la spectacol și ce-au văzut? Ce-au văzut? Un talent ascuns. Doamnă, nu este vina ei. Doamna directoare, doamna directoare, a spus probleme administrative, te dau afară. Așa ceva se face? Probleme administrative? Dacă era talentat, era rolul principal. Ce probleme administrative, dragă? A avut o Eu nu știu ce a găsit Vladimir. Vladimir anul meu la ea. Dar pe mine l-ai văzut? Ce să văd, domnule, ce să văd? Nu mai fluturași pe aici și da, erai și tu pe undeva pe scenă acolo. Fii mulțumită. Ce-o fi văzut Vladimir la ea? Cu ce l-ai fi îmbărligat? Cred că-i făcut vrăși? Altfel, nu-mi explic. Nu-mi explic. Frumoasă ești. Am slăbănoagă, talentată, nici pe atâta, educată. Păi ce educație puteai tu să primești acolo la copilița din dar? Ce educație puteai? Doamne, și îngrozitor. Îngrozitor. Peste 2 săptămâni avem aniversarea lui Vladimir. Vom avea invitat și noi, și el, și... Cum să mă etalez cu așa rușine, cu așa eșec? Nu se poate asta. Trebuie să ieși din peisajul familiei noastre. Nu se poate. Nu se poate. Îngrozitor ce mi s-a întâmplat. Să dispar? În 2 săptămâni, te rog, să dispar. Nu dispar tu, lasă că te ajut eu. Ai înțeles? O plăcere, doamnă. Bun, asta a fost spectacolul. Cum vi s-a părut? Foarte tare, nu? Acum hai să lăsăm puțin de vorbă să vedem ce am văzut aici, ce s-a întâmplat de fapt. Am văzut personaje diferite ca tipologie, e adevărat?